Salutare lume și bine v-am găsit, eu sunt Andrei și astăzi hai să facem așa de Crăciun o chestie interesantă. Știu că s-a dus Crăciunul, dar na. O să fac un giveaway. Toate îți dă member, trebuie să fii member să le iei chestiile astea. Da. Iar voi trebuie să lăsați un com cu particip. Un like și subscribe. Nu e foarte greu. Și voi trebuie doar și uitați-vă ăsta na Dumix pe boost, chestii, 3 socoteli. Vedeți, am și o armură interesantă pe mine, am și gunul ăsta. Uitați, am asta care e destul de interesantă. De ăsta. Uite și asta. Și cum să zic, am atâția bani, ia uitați câtă adventure coins am 210 și n-am băgat bani în el, are level 39 contul, are necromancer și atât. O să dau extragerea pe sâmbătă asta probabil, care o să vină și cam atât. Hai, ceau, pa, pa!